120 din care deschidem calendarul misterios și un bucata black, un bucata black și două bucata din ambele. Unde este 10, da, eu am văzut-o deja. Este chiar, ai glumesc, este aici 10 și dacă care credeți că este mai fapt Leader Country, nu mai zic asta, dintre astea primește un subscribe de la mine. Dacă nu ghiciți, voi trebuie să-mi dați un subscribe, like, share, comentariu. Haideți, să am un chef de viață, nu mai pot. Erau nimeni, dacă ați ghicit, dacă ați ghicit, trebuie să vă dau subscribe, dar scrieți-mi un comentariu. Și dacă n-ați ghicit, trebuie să îmi dați voi comentariu, like, share și subscribe.